Mărul lui Newton. Se zice că era un om ce trăia la oraș în Anglia. Auzind că orașul lui era secerat de o boală cumplită numită holeră, din cauza căreia mureau mulți oameni, Sir Isaac Newton, căci așa se numea domnul din poveste, a hotărât să plece pentru o vreme la țară. S-a stabilit în satul lui aflat la marginea aglomeratei Londre. Într-o zi, Sir Newton se plimba prin grădină admirând merele pârguite sub razele călduțe ale soarelui. Deodată, pe când se afla sub un măr cu ramuri puternice și coroana deasă, lui Sir Newton i-a căzut un măr în cap. S-a scărpinat ce s-a scărpinat, căci i se făcuse un cucui mare cât o minge de ping-pong. Îndată i-a venit o idee ce l-a făcut să uite de durere. De ce a căzut mărul direct în capul său? De ce nu a zburat în sus? Ori de ce nu a căzut în lateral? Sir Newton era un mare fizician și a studiat o vreme această idee. Așa a descoperit că forța de atracție a Pământului face ca obiectele să cadă și să nu zboare. El a formulat celebra legea forței gravitaționale. Uneori e nevoie să primești o mică lovitură pentru a face o descoperire atât de mare.